găsit la Observatorul Local, sindicaliștii din minerit amenință cu proteste dacă cei de la complexul energetic Oltenia nu vor încheia astăzi contractul colectiv de muncă. Aceștia doresc în primul rând armonizarea drepturilor salariale și, spun ei, de 2 luni de zile negociază fără niciun rezultat cu cei din conducerea CEO. Sunt șanse mari ca în perioada următoare să se treacă la acțiuni de luptă sindicală, mai ales că cei de la CEO au declarat că nu pot semna contractul colectiv într-un timp atât de scurt. Federația Națională Mine-Energie dorește încheierea până mâine a contractului colectiv de muncă din cadrul complexului energetic Oltenia. Sindicaliștii doresc aplicarea unitară a drepturilor salariale pentru toți angajații și câștiguri salariale suplimentare pe locurile de muncă ce au condiții grele și periculoase. Dacă contractul nu va fi semnat, aceștia amenință că angajații vor ieși în stradă. Am luat o decizie ieri prin care dăm un ultimatum administrației ca până pe 16 ianuarie să încheiem negocierea acestui contract colectiv de muncă. Suntem conștienți și noi că a armoniza 4 contracte de muncă la 4 foste companii este o posibilitate restrânsă, dar în acest timp puteam să rezolvăm mare parte din probleme, începând de la meeting până la grevă. Sunt precizate în legea 62. Reprezentantul complexului energetic Oltenia consideră însă că timpul dat de sindicaliști pentru încheierea contractului este unul prea scurt. Solicită să încheiem contractul colectiv de muncă într-o singură zi. Nu fac apreciere asupra acestui mod, dar el oricum este pe lângă lege. Ce este important de reținut, că în acea notă sunt și câteva lucruri mincinoase, printre care cel mai important, a zice eu, faptul că se susține că nu le-am pus la dispoziție bugetul de venituri și cheltuieli. Sindicaliștii își păstrează însă poziția și spun că dacă cei de la CEO nu vor accepta condițiile impuse de ei, vor declanșa conflict de muncă. Fostul deputat de Gorj, Dan Ilie Morega, nu ratează niciun moment să-și arate indignarea față de modul în care Marin Condescu conduce Federația Națională Mine-Energie. Mai mult decât atât, a cerut astăzi public sprijinul premierului și ministrilor energiei și economiei să stopeze furtul din minerit. Morega a mai precizat că va avea grijă ca toți angajații de aici să afle cu ce se ocupă de fapt liderilor sindicali. Vreau să mă adresez foarte clar în direct. Să-i spun, domnule premier Victor Ponta, domnilor miniștri ai Ministerului Economiei, Varujan Vosganian și ministrul delegat pentru energie, Constantin Niță, opriți ascensiunea mafiei sindicale nebune a caracatiței din mineritul și energia Gorjului de la complexul energetic Oltenia, conduse de Condescu. Sprijiniți conducerea complexului energetic Oltenia să scoată complexul energetic, mineritul și energia din ghearele acestui grup infracțional. Dan Ilie Morega a mai precizat că o serie de firme conduse din umbră de unii sindicaliști câștigă contracte pe bani grei pentru a presta servicii în folosul complexului energetic Oltenia. El a mai spus că dacă salariații vor ieși în stradă în zilele următoare, așa cum au anunțat cei de la Federația Națională Mine-Energie, el va profita de această ocazie pentru a le dezvălui ortacilor cu ce se ocupă de fapt liderul lor sindical Marin Condescu. Schimbări în conducerea organizației județene a PDL. Ion Rușeț a demisionat din funcția de președinte. Acesta va rămâne doar simplu membru în partid, intenționând să demisioneze și din funcția de secretar executiv pe probleme de dialog social de la organizația centrală. S-a găsit repede un înlocuitor. Ion Cupă a fost ales să conducă organizația județeană a PDL în urma discuțiilor purtate la nivel central. Acesta va avea ca sarcină să adune Comisia de Organizare și Desfășurare a Alegerilor Interne până pe 25 ianuarie. Mii de fermieri sunt nevoiți să dea banii înapoi, asta după ce au făcut cerere pentru subvenții la Agenția de Plăți și Intervenție în Agricultură și nu au respectat condițiile impuse de lege pentru a beneficia de fonduri. Acum fermierii sunt buni de plată.
În această situație se află peste 2700 de fermieri. După ce timp de 4 ani au primit bani de la APIA, acum se văd nevoiți să-i dea înapoi. Neregulile găsite în urma controalelor au fost numeroase. Fie că nu au respectat condițiile de agromediu, asumate în baza unui cerere angajament pe o perioadă de 5 ani de zile, fie ca urmare a modificării, actualizării blocurilor fizice în care ei își au asemenea desenate parcelele agricole și în decursul timpului parcelele lor agricole s-au transformat din suprafețe agricole în suprafețe neagricole sau ca urmare a neconformităților constatate cu ocazia controalelor prin teledetecție sau controalelor clasice. Conducerea APIA Gorj a început demersurile pentru recuperarea subvențiilor necuvenite de la fermierii care nu au respectat condițiile impuse. Am înțeles că se fac niște comisii. Așa am înțeles. Și cum e? Bine? E foarte bine. De ce? Pentru că, chit că se supără alții pe mine, să fac multe învârteli. Și cel mai bine așa? Foarte bine ar fi, da. Da, am făcut. Și ați primit bani? Acum, în ianuarie, am înțeles să dă restul. Ce sumă? Nu știu, taică nu știe. Sumele vor fi recuperate din campaniile următoare. Dacă fermierul nu mai depune cerere de plată pe suprafață, procesul verbal de constatare a neregulilor și documentul constatator se trimit autorității specializate, respectiv Administrația Finanțelor Publice. A venit pe lume în urmă cu doar 6 zile, însă în loc să fie cea mai fericită perioadă din viața părinților, se gândesc cu groază la viitor. Vorbim despre Ioana, o fetiță care s-a născut cu grave malformații la inimă. Există însă șanse pentru ca micuța să devină un copil normal, o operație în Germania. Însă pentru a ajunge acolo, părinții au nevoie de cel puțin 12.000 de euro, bani de care nu dispun. Oameni cu suflet care vor ca acest copil să aibă un viitor pot da o mână de ajutor. Ioana a venit pe lume în data de 9 ianuarie. La câteva zile de la naștere, medicii au descoperit acesteia grave malformații la inimă, probleme care în timpul sarcinii nu au fost văzute. A fost dusă imediat la spitalul Marie Curie din capitală, iar medicii au dat șanse. Doar o operație în Germania ar putea o ajuta. Situația ei este extrem de dificilă, să zic așa, deoarece această operație nu se poate efectua în țară. Am înțeles de la medicii de la București că această operație se efectuează doar în Germania. Domnul doctor care a preluat cazul la București, am înțeles că face eforturi deosebite pentru a obține această operație gratuit, să zic așa, prin eforturile dânșilor. În schimb, extraordinar de mult îi va costa pe părinți transportul fetiței, deoarece necesită transport cu echipament, smurt cu echipament, favorabil unui asemenea caz. Părinții mai au un copil în vârstă de 4 ani care suferă și el de autism. Toți banii câștigați de părinți se duc pe tratamentul băiatului. Tocmai de aceea au apelat la sprijinul oamenilor cu suflet. Nu dispun de această sumă. Salariul foarte mic, lucrez la o firmă de agent de pază, foarte mic de tot. Nevastă mea este asistent social la primăria Peștișani, avem copilul cu autism, are 4 ani. Mergem cu el pe fiecare săptămână la recuperare. Cheltuiți mulți bani și foarte mult, da, cel puțin cam vreo 3 milioane pe fiecare lună. Toți cei care vor să întindă Ioanei o mână de ajutor pot dona orice sumă în conturile afișate pe ecran. Virozele din ultima perioadă îi fac pe mulți gorjeni să apeleze la ajutorul medicilor, alții însă preferă să se trateze acasă cu ceaiuri sau alte tratamente naturiste. Medicii le recomandă tuturor să fie atenți la alimentație și să se îmbrace corespunzător pentru a nu cădea pradă epidemiilor. Temperaturile scăzute din ultima vreme a făcut ca numărul persoanelor care apelează la medici să crească. Cei mai mulți acuză viroze. În ultima perioadă s-a înregistrat o creștere a numărului de prezentări în serviciul OPU, persoane care au suferit îmbolnăviri de tip viroză respiratorie. Este firesc mai ales că se anunță o răcire a vremii cu temperaturi scăzute. Recomandăm pacienților noștri să se ferească pe cât posibil de expunerea, mai ales bătrânii și copiii, de expunerea la temperaturile reci. Alți gorjeni preferă să se trateze acasă. Doamna Maricica știe că nimic nu combate răceala mai bine ca un ceai sau niște cartofi puși în jurul gâtului. Iar dacă febra e prea mare, oțetul e cea mai bună soluție. Când suntem răciți,
ca să nu ne mai ducem toată ziua pe la farmacii după tot felul de medicamente, facem câte un ceai. Cu ce plante? Ce folosiți? Plante pentru răceală, sunătoare, gălbenele, coada șoricelului, pentru dureri în gât, spre exemplu, amigdalite, tot ca să nu iei atâtea medicamente, cureți un cartof, îl dai pe răzătoare, eventual, sau feliuțe tăiate subțiri, puse pe o bucățică de pânză de tifon ceva, împăturit, eventual stropite cu puțin spirit, împăturești și te legi la gât. Nu este singura care se tratează acasă înainte de a merge la medic. Ceai de cimbru, cel mai bun. Vă ajută la răceală? Ea automat desfundă căile respiratorii. Usturoi foarte mult, ceaiuri. Ce fel de ceaiuri? Din ce anume? Din toate plantele. Din toate. Flori de tei, corițe de cireșe, din toate plantele. Și usturoiul îl faceți cumva sau îl mâncați așa? Usturoi mănânc dimineața cu puțină șuncă, cu slăninuță și mușdei. Și nu răciți? Deloc. N-am fost răcită deloc. Pentru a preveni răceala, medicii recomandă să stăm cât mai mult în casă, cel puțin pe timpul nopții, și să ne hidratăm cum trebuie. Mihai Eminescu, marele poet al românilor, a fost uitat de gorjeni. Astăzi, când se împlinesc 163 de ani de la nașterea lui, mulți nu își mai aduc aminte de celebrarea poetului. Nici cei bătrâni, dar nici cei tineri nu știu ce reprezintă această zi, iar unii s-au găsit să facă și critici. Pe 15 ianuarie 1850 se năștea în Botoșani Mihai Eminescu. Prea puțin însă își mai amintesc acest lucru. Bătrânii dau vina pe vârstă și pe faptul că a trecut mult timp de când nu au mai citit. Unii au avut și critici de făcut la adresa poetului. Am înțeles, dar am mai făcut și el și greșeli, că zice coboară jos o ceafăr blând. Dacă zice coboară. Așa spunea, urcă sus, nu? Nu știți, de Eminescu ați auzit? De? Eminescu, Mihai Eminescu. Parcă îl cunosc, nu știu. La ce echipă joacă? Juca odată. 130 și câți de ani la moartea lui Eminescu, nu? Știți ceva de poezii scrise de el? Nu știu nicio poezie. Eminescu. Mihai Eminescu s-a născut. S-a născut? Nu, pe 15 iunie, parcă. Nu mai știu. N-am citit, vă rugăm frumos, nu știu chiar exact să vă spun. Nu știu. Un titlu de poezie, dacă nu versuri. Nu știu pe cuvântul meu, nu știu, chiar nu știu. Și cei tineri sunt străini de ziua de naștere a lui Mihai Eminescu. Chiar dacă se află pe băncile școlii sau au terminat de curând cursurile, aceștia nu știu prea multe despre poet. Nu mai știu. Nu mai știu. Pe cât s-a născut și pe cât a murit? Nu mai știu. Ai, nu. Pe asta n-am știut nici la bac. Ți-a picat la bac ceva de Eminescu? Da, mi-a picat și chiar n-am știut. Alții s-au gândit să facă glume pe seama poetului. De Mihai Eminescu ați auzit? Nu! E bunicul lui mama! Mihai Eminescu a decedat pe 15 iunie 1889, răpus de boală. Antrenorul echipei de fotbal Pandurii Târgu Jiu, Petre Grigoraș, a reziliat contractul. Acesta spune că își dorește o pauză spre binele lui și al echipei. Grigoraș s-a gândit cu mult timp înainte de a lua decizia, însă astăzi a hotărât să întrerupă colaborarea cu Pandurii Târgu Jiu. Este o decizie pe care o aveam de gând să o iau nu astăzi, nu ieri, puțin mai devreme. Am amânat până s-a terminat turul campionatului, am amânat până în ultimul moment, dar așa cum a spus și domnul președinte, nu este nimic de reproșat unuia altuia, cred, din punctul meu de vedere, așa și cum dânsul a spus că din punctul dânsului de vedere n-are ce să reproșeze. Întotdeauna când lași în urmă, sau eu știu, stai 2-3 ani, 2 ani, 3 luni și 2 săptămâni, cum am stat eu la Târgu Jiu și s-au făcut lucruri frumoase, normal că ai și regrete, dar să rămân în primul rând amintirile plăcute. Încheiem aici observatorul local, vă mulțumesc pentru atenție, numai bine!